Bine v-am găsit! Eu sunt Cătălina și astăzi o să facem împreună varză murată. Pentru astăzi am pregătit 11 verze, în jur de 2 kg fiecare, o rădăcină de hrean, 4 morcovi, 2 porumbi, 4 mere, 2 gutui și bineînțeles bețe de la mărar. O să avem nevoie de un butoi de 60 de litri cu gura largă și să-i dăm drumul. Pentru început vom desface 2-3 foi de varză și vom scoate cotorul. După ce am scos cotorul, în locul rămas, vom pune o lingură de sare neiodată, sare de murături. Înainte să așezăm varza în butoi, pe fundul acestuia vom pune niște bețe de mărar. Putem aranja cu varza, cu cotorul în sus. Am așezat primul rând de verze, îl vom pune și pe următorul. Am așezat în butoi 9 verze, aceasta este a 10-a. Nu vă faceți griji dacă ne-a mai rămas una sau două. Vom lăsa butoiul cu varza desfăcută așa până mâine. Iar mâine vom reveni cu rețeta pentru saramură. Este esențial să lăsăm varza descoperită, neacoperită, pentru ca aceasta să-și tragă toată sarea de care are nevoie. Și pe măsură ce ea se va mai lăsa, va mai încăpea o varză sau două în acest butoi. Varza asta peste noapte, au trecut cele 24 de ore, a rămas loc să băgăm și ultima varză. Tot timpul trebuie să aveți o varză de rezervă, că ea se mai lasă din cauza sării. O să vă arăt în continuare cum o să facem saramura. Am pus aici o oală de 10 litri, la care vom adăuga 10 linguri de sare neiodată pentru murături. Și asta va fi unitatea de măsură. La fiecare litru de apă, o lingură cu vârf de sare neiodată. Să nu vă speriați că o să iasă foarte sărată. Varza are nevoie de foarte multă sare pentru asta până în vară. Asta foarte bine peste iarnă, bineînțeles în primăvară și vară. Nouă ne ține această varză până în iulie-august. Sarea o ajută să fie cât mai tare. Nu vrem o varză moale, lipicioasă, nu avem ce face cu ea, nu e bună pentru sarmale. Cât amestecăm aici până se dizolvă sarea cât de cât, ne vom ocupa să punem în butoi merele, gutuile, morcovii, țelina și porumbul. Vă arăt imediat cum. Am tăiat hreanul în 4 bucăți mari. Acum voi tăia și gutuia în 2 bucăți. Și le vom pune în butoi. Sunt destule spații unde intră perfect. Gutuia, hreanul, merele și porumbul vor ajuta să fie o zeamă cât mai clară, cât mai acidulată, cât mai plăcută. Curățați câteva boabe de porumb și după aia lăsați știuleții cu totul în butoi. Așa cum am zis, boabele acestea de porumb au rolul de a acidula varza. Scoatem câteva boabe de porumb pentru a se împrăștia cât mai uniform în butoi. Punem și morcovii.
Morcovii nici nu trebuie curățați, trebuie doar bine spălați. Tăiem merele în două. Butoiul este pregătit spre a fi mutat în cămară. Noi folosim o cămară pentru a depozita varza peste iarnă. Cei care stați la bloc puteți folosi cu succes balconul. Îl mutăm acum pentru a nu se îngreuna după ce punem saramura. Am mutat butoiul cu varză în cămară. Tot ce ne-a rămas este să turnăm saramura peste varză. Să avem grijă să nu fie rămas sare pe fundul oalei. Mai amestecăm un pic. Am terminat de umplut butoiul cu saramură. Au fost necesari la 60 de litri cât are butoiul de 37 de litri de apă, deci 37 de linguri de sare neodată pentru murături. La noi s-a potrivit varza la fix, în sensul că nu mai este nevoie să punem o greutate, toată varza este scufundată în zeamă. Dacă la voi nu se întâmplă acest lucru, puteți să puneți niște bețe care să susțină varza în interiorul saramurii sau niște greutăți. O să acoperim varza pentru 3 zile, o să acoperim butoiul cu capac pentru 3 zile, iar peste 3 zile revenim și suflăm, odată la 2-3 zile, timp de 2 săptămâni. Prin suflarea verzii o să antrenăm particulele de sare depuse pe fundul butoiului. Este necesar să facem acest lucru, că altfel ea va începe și va fermenta și va face o peliculă albă de deasupra. Pelicula aceea albă de la fermentație vă rugăm să o îndepărtați, să o înlăturați. Sper să încercați și voi rețeta noastră de varză murată, sper că v-a plăcut și până data viitoare rămâneți sănătoși! Numai bine!